Vă salut, dragi buzoieni, așa cum v-am promis anul trecut de Drăgaică. Vă transmit acum un mesaj pentru 2018, să ne întâlnim tot aici. Cu micile greșeli care s-au făcut o să le remediem și acest eveniment trebuie să devină din ce în ce mai important pentru fiecare buzoian. Anul ăsta facem 240 de ani și doresc să fie cea mai frumoasă ediție din cei 240 de ani. Vom încerca anul ăsta să demonstrăm că este o ediție jubiliară. Avem o mulțime de surprize, spectacole în fiecare zi, intrare liberă pentru elevi, astfel încât Buzăul să fie din nou în fruntea evenimentelor de centenar. Pentru că, așa cum știți, anul ăsta Buzăul are 100 de evenimente de centenar. Am avut deja 2 evenimente cele mai mari din România pe acest început de an. Mă refer la zilele Alexandru Marghiloman și ceea ce a însemnat sărbătorirea Zilei Eroilor. Iar acum, de 9 iunie, începem un alt eveniment extraordinar de important pentru toți buzoienii și nu numai. Vă mulțumesc foarte mult! Vă aștept cu încredere aici să sărbătorim împreună o ediție specială. Atunci când acest târg Drăgaică a fost vizitat de primul rege al României, Carol I, Carol I a declarat că este cel mai mare târg din România acelor vremuri. Doresc și dorim ca acest târg să devină cel mai important târg din România. Logo-ul Drăgăicii este Hai vecine pe la mine, iar logo-ul Buzăului este Buzău, oraș deschis. Iar anul ăsta Buzău înseamnă Buzău, oraș deschis distracției.